încurajat de declarațiile americane, în vara anului 1945, la 20 august, Mihai cere demisia guvernului, nereprezentativ. Regele Mihai dorește să formeze un alt guvern care să aibă și recunoașterea occidentală. Regele, începând cu 21 august, refuză să mai semneze actele guvernului sau să primească în audiență miniștri. Este ceea ce s-a numit greva regală. La 23 august 1945, ceremoniile împlinirii unui an de la căderea lui Antonescu au loc fără regele Mihai, retras la Sinaia. Iuliu Maniu, Ion Mihalache din Ubrătianu susțin atitudinea suveranului. Populația excedată de abuzurile sovieticilor este de partea sa. Câteva luni, occidentalii susțin și ei această atitudine. La 8 noiembrie 1945, ziua de sfânt a regelui Mihai, bucureștenii